să-l salutăm pe Adrian. Adrian, bine ai venit. Bine v-am regăsit. Ia să ne spui acum cam ce faci tu, ce pregătire faci tu acum. Astăzi vă cânt de Ionuț Fulea, când eram ca să-mi petrec, Așa, și Grigore Leșe cântă cu Bătălvina. da? Da, Cântă cu Bătălvina în Bucovina, da? da. Așa. Dar mai spune așa despre viața ta, să mai stăm un pic de vorbă, să mai discutăm. Câți ani ai? De unde ești? 19 ani. M-am născut în National City, California. Așa. Bravo. Bun. Și în mare parte de la 11 luni am venit în România. De la 11 luni. Deci ești român jet be jet. Deci ai 19 ani, deci 18 ani numai de români. Foarte bine. Da. Cântă cucul Bătălvina, de răsună în Bucovina. Cântă cucul Bătălvina, de răsună în Bucovina. Cântă cucul Trumbrăduț, de răsună în Cernăuț. Cântă cucul Trumbrăduț, de răsună în Cernăuț. Bucovină, plai cu flori, unde sunt ai tăi feciori? Bucovină, plai cu flori, unde sunt ai tăi feciori? A fost duși în altă țară, dar se întorc la primăvară. A fost duși în altă țară, dar se întorc la primăvară. Munților cu creasta rară, nu lăsa straja să piară. Munților cu creasta rară, nu lăsa straja să piară. Dacă pierde straja voastră, a pieri și țara noastră. Dacă pierde straja voastră, a pieri și țara noastră. Bravo, mulțumim frumos, mulțumim. Și eu. Când eram ca să-mi petrec, dar mi-o venit ordin să plec. Când eram ca să-mi petrec, dar mi-o venit ordin să plec. Ori de la împărăție, șa-la-la-la, să mă duc
Sha la